Salutare, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul Maximin. Astăzi este vineri, sau poate este sâmbătă, sau o duminică, oricum este weekend și cu siguranță ne bucurăm de timp alături de familiile noastre, ne bucurăm de prietenii noștri și cu siguranță avem un vibe pozitiv. Astăzi vom avea un vlog în care vă voi arăta mai multe secvențe culese de-a lungul câtorva săptămâni, un fel de daily vlog. Sunt niște imagini interesante din viața noastră. De asemenea, ce vreau să vă zic este că eu provin dintr-o familie cu vloggeri buni, nerevendicați ai societății, cei drept. Am să vă prezint câteva imagini din 2008 cu sora mea, care pe atunci, când alții nici nu știau de YouTube sau de cameră sau de vlogging, ea făcea astfel de filmulețe. Urmăriți! Eu sunt Arina, sunt din Galați și îmi place foarte mult baletul. Și eu aș vrea să vă prezint astăzi emisiunea Sony foarte, foarte scurtă. Începem cu un autograf. Se zice că este Hannah Montana. Am vorbit noi despre poetul nostru Sefi, care este chiar aici. E acest om despre care am vorbit și anul trecut, adică data trecută. Și acestea sunt fiii lui, copiii lui, care sunt la fel de respectabili. Am revenit în direct la noi aici, acasă. Cum vedeți, am prezentat-o pe Andreea Pătrașcu, Diana Dumitrescu, Aniela, Adela Popescu și Nicoleta Luciu. Și acum a venit în prezentația noastră Ciccio Bello. Știm că este fiul lui Nicoleta Luciu. Ciccio Bello. O placi pe mami? Pe cine o placi mai mult? Pe mami sau pe tati? Pe mami. Pe mami. Ieri au fost votările la PNL, PSD și pe PDL. Acesta, stați un pic să îndor campa, este Paul Ichim. A fost condamnator de la PNL. Acest Paul Ichim este fratele meu. Uitați, semănăm, nu? Unește în ordine crescătoare numerele din desen, împodobește ceea ce ai obținut, colorează desenul fără. Împodobește mamăl bradul. O babă s-a dus la... Mi-am amintesc eu așa. Cu o babă s-a dus la un principiu care a fost foarte mult de considerat, la un animal de 59 de ani. Sper că ați văzut filmulețul. Este foarte interesant despre regele care câștiga la loto vreo nu știu câte milioane de euro, miliarde. Această copilă a crescut acum, arată așa, este studentă la drept și învață foarte bine. Sper că nu mă vei judeca foarte dur. Ați prins-o pe asta, da? Bine, continuăm cu vlogul. V-ați mă filmat sau ce faceți acum? Care sunt cei 10 pași să fii o doamnă frumoasă și de succes? Să ai un bărbat puternic în spate care trebuie să te susțină. Nu, aici, asta aici. Nu, dar nu, pietele lasă, mai treabă pietele. Da. Aproape suntem pe YouTube. Așa petrecem noi. Așa petrecem un petric adevărat. Da, cum se pregătește mâncarea și de doamna pe telefon? Și tata se chinuie acolo și... Ca să doarmă bine! Later. Eu mai tare. Și se gândeau la o seară pe un mal. Se gândeau la o seară pe un mal. Se gândeau la o seară
Pauză publicitară. Senzațional! Muștarul de Tecuci este acum înlocuit cu muștarul de Iași. Are același aspect, aceeași culoare, mirosul și gustul diferă puțin. Vă rugăm pentru comenzi să apelați la 0742 523 542. Suferi de problema rosului de unghii? Nu te poți abține să-ți bagi degetele în gură? Ei bine, schimbă un Pampers și nu te spăla pe mâini. O să observi că îți trece pofta de băgat degetele în gură instantaneu. Simți că viața nu mai are niciun rost? Ai prea mulți bani? Ai prea mult timp? Poate ești student și n-ai foarte multe griji? Schimbă un Pampers. Acest lucru îți va schimba perspectiva. Dacă nu ai cu schimba, te rog să mă suni că îți dau eu un copil foarte bun pentru așa ceva. Călin, arată-le like. Like. Puneți like-uri. Astăzi este Ziua Internațională a Paella și noi ne-am adunat aici Să mâncăște un porc. să mâncăm niște oprășori de porc. Am reușit să ne luăm doar 2 paella și în rest 8 secrete iberice cu porc. Viva Spania! Viva Hai, noroc! Spania, viva paella! Noroc, noroc, noroc! Max că a început să filmeze târziu, când noi am dansat pe aici flamengo. Am fost frumos, am dat din tocuri. Cum a început să filmeze. M-a trecut la apă minerală. Da. Suntem liniștiți, beam apă minerală. Și la un moment dat s-a auzit Viva Spania! Ai, ole! Și acesta este startingul în partea casei. Poate casei cea. Humus, nu ca la... Asta nu e muștar. Ne-am dorit foarte mult să veniți aici, pentru că mâncarea este foarte bună, foarte gustoasă. Și Georgica plătește. De fapt, asta era. e taverna lui Georgiana, dar o adus să faceți consumație. Da, da. Deci veniți la Andalu. Andalu, Fie, fie, da. Să nu face cea mai bună paella. La Andalu l-ați probat. Am înțeles că e localul vostru? Dacă mă întrebați pe mine, da. Dacă întrebați soția. Am înțeles. Mai suflat nou un dințișor, primul dințișor și abia așteptăm să cadă. Așa, da? Vezi ce aduce Zena Măsăluță. Dacă era dintele lui Ficiorsul Trump. Așa, a nostru aduce 100 de lei maxim. Călin, să știi că te filmez și te pun pe vlog. Te fac de râs acolo pe vlog. Vine eroina. Op, op, eroina. Op, op, eroina mea. Hai. Ea miroase are ca... Tati, eu zis că vrea să-l miroase. Prospătuți. Mai merge vreo 2 ture de pișu. Bogdan, telefonul jos, piciorul jos. Sultan Bogdan. Sultan. Deci dacă nu-i zici ea ceva, dacă nu-l dezmiardă ea, Așa e. dacă Dar nu-l dezmiardă. uite-te la el cum arată, uite-te la el cum stă, uite-te la piciorul Un ăsta. sultan adevărat plătește masa. Sultană dragă, că ai făcut și tu limba română, sultan. Eu am voie că eu străin, eu am dublă cetățenie, eu am voie să mă greșesc în română. Important e să fim fericiți. Cel mai important. Da. Corect. Inima contează. Da. Și simplitatea. Are bani. Ia de la familia de Sephora. Este acționar la Sephora. Doar la Palace, nu la casă. Nu la fraieri. Acolo la pe
de lux, de bogăție. Cum să nu mai fiu săsită, am vorbit cu Liman așa cu gura închisă, am spus său cu gura închisă, ca să nu mai mă târ. Așa e viața omului, ca și floarea. Și din cauza asta, nu mai sunt săsită, frate, așa îmi pare rău. Viva Spania, corazon. De corazon. Hola, corazon. Eu no estoy embarazada. Pero soy una mujer Casada. casada. Muy casada. Muy casada. Con estos señor. Con esos sultan. Să mai scrii. Facem nota acum. Georgica? Mai un deci din sangria. Aș putea să privesc oricând Georgica cu numărul. 450. Mai dați 300 la ei și la mine. Va număra bani, da. La sultană. Sper că v-a plăcut vlogulețul meu. Pe mine mă puteți găsi și pe Facebook și pe Instagram și găsiți link-urile în descriere. Mi-ar plăcea să mă căutați și acolo, să creștem și acolo frumos. Vă mulțumesc pentru multele distribuiri de această dată, pentru sprijinul pe care mi-l dați, pentru gândurile bune și încurajările pe care mi le-ați dat mie și familiei mele. Sper să mă pot ține de acest vlog și îmi face plăcere să împărtășesc cu voi anumite momente din viața noastră. De asemenea, o să avem un program interesant pe care vrem să-l începem, dar atunci când vom avea suficient subscriberi. De aceea vă rog din suflet să dați subscribe acestui vlog. Vă pup!